Gata! Seli! Seli! Iau cât e în față. Când o să crească și o să vad, dar astea eu toate le țin acasă. O să le vide să crească. Hai da! Selică! Haide după Seli, haide după Seli. Hai, Dan! Le-am găsit! Soaie, cam de aici! Da! Bravo! Hai să arătăm și mașinile! Așa. Să audă mașini! Oh! Wow! Wow! Hai Wow. să ne deschidem câte o mașină! E bine! Da, ar fi super. Ce spui?